Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unui am greșit și rău înaintea Ta am făcut, așa încât drept ești Tu întru cuvintele Tale și biruitor când vei judeca Tu. Că iată, într-o fără de legi m-am zămislit și într-o păcate m-a născut Maica mea, că iată, adevărul a iubit cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii Tale mi-a arătat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpadă mă voi albi. Auzile mele vei da bucurie și veselie, bucurați uroasele cele smerite. Întoarce-ți fața Ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește întru mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește întru cele dinăuntru ale mele. Nu mă lepăda pe mine de la fața Ta și Duhul Tău cel Sfânt nu-L lua de la mine. Dă-mi mie bucuria mântuirii Tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile Tale și cei necredincioși la Tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurase va limba mea de dreptatea Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta, că de-ai fi voit, jertfă ți-aș fi dat. Arderile de tot nu le vei binevoi, jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea Ta Sionului și să se zidească zidul Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății prin osul și arderile de tot, atunci vor pune pe altarul Tău viței. Ceea ce singură ești, bucuria celor necăjiți și ocrotitoarea celor nedreptățiți, mângâierea celor ce plâng și ajutătoarea celor neajutorați, cercetătoarea celor neputincioși și acoperământul și sprijinul celor ce se chinuiesc, liman celor înviforați și toiag orbilor, povățuitoare celor rătăciți și scăpare tare a celor din nevoi, născătoare de Dumnezeu, cu totul fără de prihană, ia aminte la această ticăloasă și netrepnică rugăciune a mea, pe care o aduc ție într-o strângerea inimii și mă izbăvește de viforul cel rău al gândurilor. Scapă-mă pe mine din somnul cel greu, care mi s-a pricinuit mie din lenevie, și depărtează de la mine trândăvia cea cumplită. Izbăvește-mă de tirania cea amară a demonilor și mă smulge din obiceiul cel rău al patimilor. Și precum știi, mântuiește-mă pe mine, netrebnicul robul Tău, cel ce întru Tine după Dumnezeu mi-am pus nădejdea mântuirii mele. Dă-mi mie prea curată cu o sârbie să fac poruncile Fiului Tău și Dumnezeului nostru și să păzesc întotdeauna așezămintele Lui cele mântuitoare. Și mă întărește ca cu cuget veghetor și cu minte trează să întâmpin doxologiile Lui cele bine primite. Că întru Tine, pricinuitoarea bunătăților și ajutătoarea noastră nădăjduind, aduc această cerere. Deci să nu cad din nădejdea cea către Tine preacurată, nici să mă întorc smerit și rușinat, ci să aflu prin Tine de Dumnezeu dăruită stăpână, sfârșit cererilor mele, ca întotdeauna ca pe o ajutătoare tare a noastră, a păcătoșilor, și împlinitoarea cererilor noastre să Te laud pe Tine, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.